Și doamne, ai venit degeaba de la Putinești. Doamne, ferede-mi, câte drumuri noi facem degeaba. Dar de când n-ați văzut nepoata? 3 ani. Ei, nu-s chiar 3 ani, nu? Din martie. Ieri împlinit... Ieri împlinit 7 ani de la naștere, dar din martie 2017, să fie martie. Am ușă 3 ani, da? Da, am ușă. Și nici pe internet nu poți vorbi cu ea. Nu ne dă voie nici pe internet, nici pe nic. Și-o ținut-o de la naștere el. Îi face clizmă. O duce la doctor, o scalda, o iembla, cum vrut. Și am uia că na. Nici nu grăiesc cu tine, măcar. Măcar nu grăiesc, spui. E ca și lege este. Dar v-ați adresat la polițistul de, de sat, de raion? E de polițistul, tu știi că nu face nic treabă, nic. Luat... Dar cine trebuie să constate că e încălcat cine graficul de întrevederi? Cobălaș. Polițistul de sector sau cine e Cobălaș? Nu, acela Mocovei a fost atunci. Polițistul din sector. Mocovei. Dar poate să intrăm la inspectoratul de poliție să ne plângem. Hai, vedem, eu știu că Mocovei, Cobălaș și Băstan, aici trei atunci. Serioza suna când e la fata de la grădiniță și nu au vrut nici unul, nu au ridicat receptorul să vii la grădiniță, că era... Polițistul de aici îi pazea cum îi frau copilul. Aha. E ca de aici era, dar nu e mocea la poliție. Dar și de aici din instanță l-o... De aici l-o luat. Aceea, dar aceea nu... Dar păi că de la grădiniță l-o luat. Aștia au fost, polițiști de aștia nu au fost, aici care-i storul ei. Uh-huh. Și de la grădiniță, chiar am eu cu Serioza și acolo erau tăt. Și au venit ei tăt, ne-au luat copilul. Cu hapca, era când ea, era cu tata, da, nu? Da, știu, cu executoria, ce să fac. Și o sunat Serioza la polițist, la Cobălaș, la Mocovei și la Bostan. Aici erau atunci, aici trei au făcut tot treaba asta. Uh-huh. Aici trei. Aici sunt băieți, nu, dar aici trei. Și azi ai venit la judecat și ai venit degeaba. Da, păi numai așa că n-ai câștigat. Poți că trebuie nici nu te lasă în instanță. Dar au venit totuși jos cineva și te-au strigat sau cum au strigat? Au venit. Strigat Felicia Rybakov sau ce-au strigat? Nu, dosarul Rybakov. Te-au strigat pe mata sau cum? Cine ești mata? Eu zic mama lui Serioza. Și eu zic să mă duc sus. Am înțeles. Și nu, înăuntru nu m-a chemat. Eu zic să așteptați aici. Stau. A, tu da. Eu și-a zis am așteptat. Dar pe Felicia Rybakov nici nu întreabă niciodată dacă e plătit, e plătit. Nici nu-mi treabă. Presupui că-ți plătesc, că n-ai de unde să știi. N-ai de unde? De unde știi, mă, ta că-ți plătesc? Eu știu, de atâta că eu unită... Avocatul e plătit, îi plătește mandat. Asculte, dar ea că el vine nepregătit în instanță și tragi de timp. Așa, așa. N-avem ce faci. N-avem, că ea că așa de când au luat copilul, tot așa, ea că așa. Dar aici trei polițiști se încurcați aici, aici trei islanți oameni. Hai, dar să scrie în plângere la inspectorat, la șefii lor. Hai. Că nu-ți poți vedea copilul, nepoata de 3 ani, al 3-lea an deja. Hai, și ei nu fac nimic. Când ar trebui să facă proces verbal, să constate încălcarea graficului de întrevedere. Dar eu și mă interesează. Mă tați ții minte să le spui la șef. Eu uit. Cobălaș, Mocovei și aici. Polițiștii de sector din sat, da? Din Putinești. Da. Și am tot să iei. Nu am o să schimbat, am o alt. Uh-huh. Cea la noi de. Da. Apoi, și aici sta actualul, nu te-ai dus să te plângi iară, că nu poți vedea nepoata, că contravenția, dar încălcarea e continuă. Dar nici nu se uit la mine, cum vezi aici modus, că când sunt proaste, și nici nu se uit la mine. Eu de vin și aștept, dar m-a așteptat și s-o gătit și nu ne-a spus, du-te acasă. Bună ziua. Bună ziua. Femeia vrea să scrie o plângere că nu-și poate vedea nepoata. Da. Sunt trei? Jură. Plasă, bijeți, te-a făcut. Plasă, doamna. Plasă, spui datele tale personale, numele fostei nore. Stai,
Cine ține copilul? Nu, îi spui data nașterii, locul de trai și după aceea cine e vinovat, că nu-ți poți vedea nepoata. Și rogi poliția să, să ia măsuri. Eu nu rămân pentru că sunt date personale și nu vreau să le fac publice, că e complicat, mai ales că e copil. Aștept să termin.